Și. Salut! Neața lumea și am găsit la... Stai că se intro meu, fuck. Dublat. Vino am zis că primul episod din serialul Skywars alături de mine. Ia sari, sari. Uite-mă, sunt în stânga ta, uite-mă. Ligan. Așa ne. Ce skin șmecheram? Ți l-ai updatat sau... Ai updatat sau ți l-ai făcut tu? Nu știu, păi mi l-a dat fratele meu. Loc cu Hunter. Ok. Deci facem timp, da? Până la final. Cine face timp? Nothing, nu știu. Facem timp sau nu? Bă, eu cu tine facem. Dar cu ăla facem. O să abiti tu mă dă și plouă, I like it. Bine că îmi dă o cască de diamond și... Vino la tine, să-ți dau iteme. Uite al doilea acest. Nu este al doilea, hai că vin la tine. Asta chiar, băi, am... Uite-mă, în spate, Ligan. Enderpearl. Ia spune, ai armă? Ia așa ceva, ia așa ceva. Cu plăcere. Ce armă? Da, am armă, tu? Stăm aici și campăm. Hai să, fă tu, spune și mă gândeam, ai ouă, ceva, dă-mi-le mie și fă acolo blocuri până la fata aia și-ți dau cover. Știu, e un bug pe unele mape care îți dă jump. Stai. Zic eu dacă dă cu ou careva în tine, ok? Nu-ți dă, du-te. Nu-ți dă, du-te. Mai am bloguri, băga mea și în gură ei. Hai că ai ajut! Am sărit! Doi, mă! Scuze! Doi, mă! Bravo! Trebuie să-l arunci în voi. Vrei un golden apple, ai? Am. Ai murit? Bă, dar nu cu fulgere noi, ce treabă? Unde ești? Ai murit? Ha? Am crezut că ai murit. Uite, ăla e încetul, da? Uite armură, Antrex. Stai că eu vreau casă, că eu nu casă. Ia că atunci. Așa? Doi! Bă! Eu dădeam cu enderpearl-ul. Bă! Enderpearl! Enderpearl! Nu, m-am glicit! M-am glicit! Bă, era al doilea, ci stă doar la unele mape. Bă, mă băguie, frate! Bă, tu ești prost, am câștigat! Am câștigat, bă! Ești prost, am câștigat. Am văzut. Hai să mai jucăm un meci. Băi, ce meci intens, frate, hai. Hai, Huntrix, vino. Ligan, hai. Fuck! Așa. Nu știu în ce parte ești. Aici sunt două chesturi. Fă o intro. Ce? Fac eu? Știi că n-am oprit filmarea. Mai jucam unul. Bă, dar nu vezi că m-am glicit în blocul ăla și cred că ăla a greșit cu enderpearl și a căzut. Băi, am dat reg, nu știu cum am murit. Full time, bă, dar cum te-au omorât? Ok. Și câte like-uri să strângem? Pentru următorul episod? 5 like-uri. 5 like-uri, hai. 5? Da, de-abia îmi fac canalul, știi? Canalul. Bun, hai, 5 din 5, da? Da, ce vrei. Ok. Hai, mă, spawnează. Sau măcar 3, a? Nu, 5. Dacă. De Bă, când dar aveți 5, aveți mâna pe obraz. Ca trebuie să-i mai frumos, știi, el mai darnic, știi, el zice. Bă, faza următoare, ia sari. Vino la marginea căsuții chinezești aici și sari. Ce dracu să fac, mă? Tu nu ești în stânga, cred că ești în dreapta mea. Da, ești... Mă sună unul. Epa, my friend. Mă duc în centru. Allah Akbar. Allah Akbar, mă! Motherfucker. Am lag. M-a omorât. Hai să-l vedem pe domnul Huntrix. Bă, măcar am câștigat un meci, eu mă bucur, știi? Nu erai tu în dreapta mea, se pare. Oh my god, și lagam, frate. Deci tu ești ăsta. Ia uite, hai să-l spectatăm. El face amuzament. Eu nu aici, bă, în stânga ta, bă. Bă, în dreapta ta, bă. Dă-i. Asta m-a omorât pe mine, cred. Hai, dă-i, mă, spamiază-l, măi, dă-i direct. Dă-i. Boss. Bravo, s-a băgat pe agresiv, domnul Huntrix. Așa. Bine frumos.
Bă, îți miros ciorapul, ce dracu faci? Să te uiți la mine. Îți miros cură, dar hai să zicem. Nu poți scăpa de mine. Sunt invizibil în fața ta, dar eu te fut în continuare. Unde fugi, bă? Nu vei scăpa de mine. Hai că zic eu unde sunt ăștia. Știm că nu-i prea corect, dar hai să zicem. Deci, unul vine spre tine acum, aș face... Bă, e în spatele tău. Vine din spatele tău. Uite-l, face căcat. Uite-l. Dă-i cu căcat, găinați. Bă, la mea, fix nu va să-i dau. Așa, hai că-ți mai zic unde sunt, domnul Huntrex. Ăsta s-a dus la el. Huntrex e aici, domnul Huntrex. Bloggamer este tot în coșcioaba lui, n-are armură și unul este... Bă, dar toți sunt ascunși, ca să știi. Mori! Gata. Și care-i faza? Ăștia sunt toți ascunși. Săraci s-au ascuns, mi milă de ei. Stau aici. Deci, hai că să mai zic. Deci tu mai ești tu cu încă doi. Hai. Deci știți unde este? Unu. Nu are armură și îl poți să te teleportezi. Deci fii atent. Vezi ăla drumul de lemn? De supra aici. Unde ești, mă? Uite, vezi drumul de lemn? Plican. Unde ești, mă? Așa. Ai venit pe drum de lemn. În partea stângă, stânga, bă, stânga ta. Stânga! Uite, acolo e unul, uite, fix unde te uiți tu, fix în fața aia, în coșcaba aia e unul. N-are armură, poți să-l bați. Săracul n-are armură. Bate-l. Ce rec te-ai dat. Mai ești tu că unul. Și unul este... N-a venit aici. Ce? Oh my god. Săracul. Și acum, știi unde e următorul? Jackie Chan. Următorul este... E în centru. În centru se urcă sus, deci tot al casei, de tot. Uite, e stânga ta, bă. E de sub Twitter. Ți-a pus lava, ai grijă. Oameni buni, un meci câștigă Andrex, un meci câștigă domnul. Unde-i mă asta? E deasupra capului tău de a turna lavă, săracul. Fix acolo, stă împetrit, te spectatează, te urmărește. Haide, mă, eu te par. Hai, mă. Mă, dar mă... Barosane! E pentru mă Jackie Chan. Păi, spate. Uite-l, bă, uite, se urcă săracul, du-te pe el, bă. Body hop, hai, fuck! S-a dus în centru să ia itemele. Ai grijă, iar face bunny hop, hai, du-te. Ce bani eu, bă? Dă-te în gâtul, mă, tine, mă. Unde mă să se teleportează, ce faci? Dă-i. Bagă-l în lapă dacă ai reușit. Ce face, mă, să Sare. Dacă aș putea să respecta... Jackie Chan. Ai știut tu! Te mă Jackie Chan. În fine, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe, comment și ne vedem data viitoare. Bye, bye! Bye.